Munteniță! Da, să trăiți! Aprinde lumina! Ce-ai făcut, mă? E pe senzor, să trăiți! Am spus trezire! Bă, trezirea! Trezirea! Ești în freză, mă, nu vezi că dormi? Ești chiar nesimțit? Și ți mă așa că l-ai speriat și pe ăsta micu s-a scăpat pe el în pat aici. În picioare, imediat! Oh! Mă să mă demeticez! În picioare! Băi, stai, mă, băi, stai recul! Mâine, mata, n-ai somn! Bă, vă dau arest o săptămână, mă! Du-te, mă, nene, și culcă-te, lasă-ne să dormim cei cu noi! Drept! Gura! Bă, tu, ăsta! Ia suflă! Să suflu? Suflă! Păi ce suntem la școală aici? Suflu lecțiile, n-ai învățat? Suflă, mă, aer spre mine! Aoleu, ai băut! Ai băut! Bă, tribunalul militar te mănâncă, mă! Lasă-mă, un tribunal militar și un aresta mai trecului până asta. Oh, da. Stai și mă. Da. Ura! Facem prezența! Munteniță! Prezent! Ostin! Prezent! Orar! Prezent! Stamatescu! Prezent! Omâie! Să ne în Freder! Gogâie! Șmecher de șmecher mafiot! Momâie și gogâie! Momâie și gogâie! Sunteți o rușine, mă! O rușine pentru toată armata română! Orar! Prezent, ordonați! Ți-am spus, mă, să-i tunzi lațele lui Momâie! Nu sunt lațe, frate! Dar ce sunt, mă? Niște momițe! Nu ți-am spus, mă, să-l tunzi? Am încercat să trăiți, dar n-am putut. De ce? Pentru că Gogâia a dat câinile pe mine. Cum, mă, a pus câinele pe tine și ție frică de potaia asta, mă? Vezi că te și cârpele, te chizi în frere! Asta-i potaie! Dar ce, mă? San Bernard, da? Încă e pui, are 12 ani, lasă mai crește. Soldat, Momâie! Da! Nu da, mă, nu da! Nu da! Când te strig eu, mie ai răspuns cu da să trăiți! Da, să trăim! Da să trăiți, adică eu, tu îmi zici mie să trăiesc, eu să trăiesc! Adică și noi să murim sau ce? Noi suntem proștii tăi! Lasă că fac eu instrucție cu voi, vă scot eu șmecheria din cap! Atenție la mine! Mult!